Alaka, după care îl invităm pe Rick Bockner. Good morning. Good Bună morning, dimineața. Rick. Good morning. Welcome. Thank Nice you. to see everybody there. Thank you. Salutări tuturor celor de aici. Julian will translate you, so we are very welcome you in our group, and I already present you, and you know that we feel very close, the Romanian, to your heart, and you Yes. are in our heart. So Yes. we are honored that you join this evening us, and you just do the circle or what you would like to share with us. We are here. I will close my microphone and Julian will translate. Thank you. Thank you, Rick. Okay. Thank you. Thank you. Vă mulțumesc. It's so nice to see all of you here on the screen and to know that you're all gathered together in Romania. Este atât de plăcut să vă văd pe toți aici pe ecran și să știu că v-ați adunat toți în România. I've been to your country several times and it's always been one of my favorite experiences. Am fost de mai multe ori în țara dumneavoastră și de fiecare dată a fost una din cele mai plăcute experiențe. So I've always been very touched by the way that you embrace Reiki as a practice and as a community. Am fost foarte plăcut impresionat de modul cum îmbrățișați Reiki, atât individual cât și în comunitate, ca și practică și în comunitate. So I was honored to be requested to lead a short meditation and self-treatment today. Ca atare, este o onoare pentru mine. Am fost onorat și este o onoare pentru mine că m-ați invitat să conduc o scurtă ședință de meditație și tratament astăzi aici. And I want to thank you for the translation so that we can communicate together. You are very welcome, Rick. Mhm. Ne mulțumește pentru traducere. Great. Well, today I thought that since you're having your gathering there, we could have a meditation about connecting. Astăzi m-am gândit pentru faptul că aveți o adunare, să încercăm o meditație despre conectare. So I would ask you to place your hands on your hearts. Plasați mâinile pe inima voastră, fiecare. And take several deep breaths. Faceți mai multe respirații adânci. You can close your eyes if you wish. Dacă doriți, puteți închide ochii. And I invite into our circle our lineage of Reiki masters. Și invit în cercul nostru toată linia de maeștri Reiki a noastră. Beginning with Dr. Hawayo Usui, Începând cu doctorul Mikao Usui, Dr. Chujiro Hayashi, Dr. Chujiro Hayashi, Hawayo Takata, Hawayo Takata, and perhaps for some of you, Phyllis Furumoto. și poate pentru câțiva dintre voi, Phyllis Furumoto. So these are the people that have been so central to my life and my own practice of Reiki over the last 40 years. Aceștia sunt oamenii care au reprezentat centrul interesului meu de-a lungul vieții, în ultimii 40 de ani. And I watched as Mrs. Takata's work was passed on to the 22 masters that she initiated. Și am putut privi cum munca doamnei Takata a fost transmisă către 22 de maestri pe care dumneaei i-a inițiat. And how they spread the work of Mrs. Takata all over the world.
și cum aceștia au răspândit informația despre Reiki în toată lumea and began to create an international community of Reiki practitioners. astfel începând să creeze o comunitate internațională de practică Reiki. So I ask all of these masters to be with us today and to guide us in our meditation. Astfel că azi cer tuturor acestor maestri să fie cu noi aici, prezenți, și să ne îndrume în meditația noastră. There's so much in the world going on these days that wants to separate people. Sunt atât de multe ce se petrec în lume în prezent, prin care se dorește separarea oamenilor. So for the next few minutes, I would like to have a meditation on connection. Așa că în următoarele câteva minute aș dori să facem o meditație despre conectare. We all feel like individuals, Toți ne simțim ca indivizi, but it took the energies of everybody we meet to make us what we are. dar a fost nevoie de energiile tuturor celor pe care îi cunoaștem ca să devenim ceea ce suntem acum. We do not stand alone. Noi nu rezistăm singuri. And the energy that's been put into our lives Și energia care se regăsește în viețile noastre by our parents, our teachers, our elders, our children, pusă de părinții noștri, de profesorii noștri, de copiii noștri, is what makes us feel that we are a part of a larger circle. această energie ne face să simțim că suntem doar o parte dintr-un cerc mai mare, mult mai mare. And makes it possible for us to connect with people all over the world. Și face posibilă conectarea noastră cu oameni din toată lumea. Mrs. Takata said, "Let Reiki teach you." Doamna Takata a spus, lăsați Reiki să vă învețe. And for me, Reiki is like a well of water. Pentru mine Reiki este ca o fântână cu apă. It is a place I go for nourishment and connection and reorientation of my life. Este locul unde mă duc pentru reîmprospătare, pentru conectare și pentru o reorientare în viață. So through your Reiki initiation, you became a part of a much larger community. Deci, prin inițierea voastră în Reiki, ați devenit parte a unei comunități mult mai mari. And this community is able to send the Reiki energy worldwide. Comunitate care e capabilă să trimită Reiki energie în toată lumea. So at a time of conflict and dissension in many places, Așa că în vremuri de conflict și disensiuni în mai multe locuri pe glob, Reiki allows us to feel our connection to other people and other places. Reiki ne permite să ne simțim conexiunea cu oameni, cu alți oameni din alte locuri. This makes us larger Ceea ce ne face mai mari and allows us to send the loving energy of Reiki to places that need it the most. și ceea ce ne permite să trimitem energia iubirii Reiki în multe locuri. So there are several levels of connection that we can talk about. Există mai multe niveluri de conectare despre care putem vorbi.
When I first got my second degree Reiki, Când am primit gradul 2 în Reiki, I was amazed that I was able to feel and connect with other people over distance. am fost uimit că mă pot conecta cu alți oameni la distanță. But over the years, I've also used the Reiki in different ways. Însă, de-a lungul anilor, am folosit Reiki am reușit să folosesc Reiki în mai multe feluri. First and foremost, when you get Reiki, as Takata taught, În primul rând, când primești Reiki, așa cum ne-a învățat Takata, we were told to work on ourselves. ni s-a spus să lucrăm pe noi înșine, So that we could integrate the precepts of Reiki into our daily life. astfel încât să putem integra preceptele Reiki în viața noastră zilnică. Once the song of Reiki is singing within you, other things become possible. Odată ce cântecul Reiki răsună în tine, cântă în tine, multe alte lucruri devin posibile. I found that I was better able to connect with nature. Am constatat că eram mai capabil să mă conectez cu natura, So that I could feel astfel încât să simt the life energy of plants and animals around me. astfel încât să simt energia vieții din plantele și animalele din jurul meu. I could feel the forest as a living entity. Am putut simți această forță ca o entitate vie. I could feel the sea and all of its power. Am putut simți marea și întreaga sa putere. I could feel the energy of the moon and the sun and the stars. Am putut simți energia lunii, a soarelui și a stelelor. So I began to be more aware of the other life cycles that are always around us. Astfel am putut deveni mai conștient de alte cicluri de viață care se regăsesc în jurul nostru. This taught me humility. Ceea ce m-a învățat umilitatea, modestia. So that I learned that me and my life and my work is not the most important thing. Ceea ce m-a învățat că eu, viața mea, munca mea, nu reprezintă cel mai important lucru. But that we each have a responsibility to the much larger picture to live with integrity. Dar că toți avem responsabilitatea de a trăi într-o mult mai mare imagine de ansamblu. So if we look at the last precept, show gratitude to every living thing. Dacă analizăm ultimul principiu, ultimul precept, să arătăm gratitudine oricărui lucru viu, we find that that is a doorway to expanding our consciousness. vedem că acesta reprezintă o ușă prin care putem trece în extinderea conștiinței noastre. To include everything around us. În a include totul, orice se găsește în jurul nostru. This to me ended my loneliness. Aceasta, de fapt, a pus capăt singurătății mele. By this I mean that when I was overwhelmed by my personal life or loss, Vreau să spun că atunci când eram copleșit de viața personală sau pierderi,
I was able to see that it was a small thing compared to the concert of life that was around me every moment. Am putut înțelege că, de fapt, toate acestea erau un lucru mărunt față de viața existentă în jurul meu. And I felt held by this, caressed by this. Și am simțit că toate acestea mă susțin. Because it meant that there was so much going on besides myself that I could draw inspiration from that. Și am simțit că existau mult mai multe în jurul meu unde îmi puteam găsi inspirația decât știam eu. And the world around me becomes my teacher. Iar lumea din jurul meu mi-a devenit învățătorul meu. At one time when I was a younger man, I was very interested in Buddhism. Când eram tânăr, la un moment dat am fost interesat de budism. And I had a teacher who was Tibetan. Și am avut un învățător tibetan. He was the reincarnation of an old teacher. El era reîncarnarea unui bătrân vechi alt învățător. And he gave lectures on Buddhism to those students that were there. Și oferea prelegeri despre budism studenților pe care îi avea acolo. Buddhism is very, it's like a mandala, it's sort of mathematical. Budismul este ca o mandală, este aproape matematică. And my teacher would talk about the 7 paths of this and the 14 this and the 21 of this. Învățătorul meu vorbea de cele 7 căi pentru ceva, cele 14 căi pentru altceva, cele 21 de căi pentru alte și tot așa, matematică. But it was a language that I found difficult to digest. Însă pentru mine era un limbaj greu de digerat. And I began to feel disappointed that I couldn't integrate it. Am fost dezamăgit de faptul că nu mă puteam integra. So I spoke to him one day. Și într-o zi am vorbit învățătorului. And he had a headache. El avea o durere de cap. And he allowed me to treat him with Și Reiki. mi-a permis să-l tratez cu Reiki. And as I treated him, I began to just fall into the energy and also to feel his energy in such a strong way. Și cum îi aplicam tratamentul, am început să mă umplu de energie, să pătrund în Reiki și am simțit și energia lui. And then I told him that I'd been feeling badly because I couldn't follow all of the ways the information about Buddhism was related. Și am spus că mă simțeam rău din cauza că nu am putut urma toate principiile și căile din budism pe care le învățasem, încercam să le învăț legate de asta. And then he said to me, Și atunci mi-a zis, it doesn't matter. You have your own internal guru. nu contează, tu ai propriul tău guru interior. And this set me free. Acest lucru m-a eliberat. It set me free from thinking there's only one way to go. M-a eliberat din gândirea prin care credeam că există doar o singură cale de a merge. Or that one religion or philosophy is better than another. Sau că o religie sau o filozofie e mai bună decât alta.
And it helped me to turn inwards to my own wisdom. Și m-a ajutat să mă întorc către mine, către propria mea înțelepciune. So I believe that we all have an inner guide. Cred că fiecare dintre noi are un ghid interior. You could call it an angel Puteți să-i spuneți înger or a teacher. sau învățător. It doesn't matter, but we all have the capability to look into ourselves and feel what is right for us. Nu contează, însă toți avem această abilitate de a privi în noi. And this is how we build personal integrity. Astfel ne construim propria integritate. It's lovely to be in a group, Este plăcut să fii partea unui grup, but there are times in our lives when we are alone. însă există momente în viețile noastre când suntem singuri. And the pandemic that we've experienced the last few years only increases the solitude of people. Și pandemia trăită în ultimii ani, ultimii 2 ani, doar n-a făcut decât să mărească singurătatea oamenilor. So how do we deal with isolation and loneliness? Așa că întrebarea este cum facem față izolării și singurătății. One way is to connect with small things around you. O cale ar fi să ne conectăm cu micile lucruri din jurul nostru, To communicate with another life. să comunicăm cu o altă viață. It could be a plant Poate fi o plantă that you're growing pe care o crești and are taking care of, și de care ai grijă, or a pet that is your companion, sau un animal de companie ca și partener, companion, or your immediate family that supports you, or someone you love. sau un membru de familie apropiat care te sprijină, pe care îl iubești. I have a tree that I go to near my house, Am lângă casa mea un copac la care merg. It's 12 meters in circumference. Are circumferința de 12 metri. It's an ancient Douglas fir tree. Este un brad aproximativ antic And it has witnessed far more of life than I have. și cu siguranță că a fost martor la mult mai multă viață decât am făcut-o eu. And when I go past it, I always have a greeting or an appreciation for that tree. Și de câte ori trec pe lângă el, am o salutare sau câteva cuvinte de apreciere pentru el. That has stood for more than 800 years in one place. Acesta a rezistat mai mult de 800 de ani într-un singur loc And watched the world go by. și a văzut cum trece lumea. So long before Europeans ever came to this place where I live, Deci, cu mult timp înainte ca europenii să fie apărut în aceste zone, în special și în locul ăsta unde trăiesc eu, this tree was already big. copacul acesta era deja mare. It watched the changes of the climate. A fost martor la schimbările climatice And the comings of goings of people who moved in. și la venirile și plecările oamenilor care au trecut pe aici. It witnessed the destruction of the forests around it. A fost martorul distrugerii pădurilor din jur, But somehow it survived. dar a supraviețuit totuși. And to me, it stands as a reminder of Pentru mine reprezintă un memento, un reminder of how can I say this, the eternal part of us.
un martor al părții noastre veșnice, eterne, which is always there, pe care putem fi siguri că există întotdeauna în noi. so by connecting with this tree, Conectându-mă cu acest copac, by saying thank you and acknowledging it, spunându-i mulțumesc și luând cunoștință cu el, făcând cunoștință, I feel a calmness. simt un calm And I feel that things are going to be all right. și simt că lucrurile vor fi bine. I put my back against the tree Îmi mărăzem cu spatele de copac and I feel the life force moving up and down the trunk of the tree. și simt forța vieții cum se mișcă în sus și în josul copacului. For over 800 years in one place. Pentru peste mai mult de 800 de ani în același loc. So this connects me to a sense of timelessness. Acest lucru mă conectează cu un sentiment de în afara timpului, Where my immediate problems are not the most important thing. în care problemele mele imediate, urgente, nu reprezintă lucrul cel mai important. And it teaches me that change is constant. Acest lucru mă învață faptul că schimbarea este constantă And that to identify with my own hardships is very short-sighted. și că identificarea mea cu dificultățile personale întâlnite zilnic, de fapt, reprezintă puncte de vedere foarte apropiate, adică nu văd în viitor, nu văd departe, Because my life is constantly changing. deoarece viața mea se schimbă în mod constant And I'm being held and supported by the natural world and the humans around me that I connect with. și sunt păzit și sprijinit de lumea naturală și de toate ființele din jurul meu. This makes me feel loved Acest lucru mă face să mă simt iubit and held and supported in my growth. și sprijinit în creșterea mea. So Reiki gives us the gift of being able to transcend ourselves. Deci Reiki ne dă capacitatea de a transcende sinele propriu. And when we gather as a group like you are today, Și atunci când ne adunăm ca și grup, așa cum o facem noi astăzi, we feel the love and support for each other that simțim we've learned from Reiki. simțim iubirea și sprijinul unuia către toți ceilalți și toți către unul. This is a treasure. Ceea ce reprezintă o comoară, o avere. And one of the greatest gifts of Reiki Și este unul din cele mai mari daruri ale Reiki. is to always be able to find something to be grateful for. Adică să găsim întotdeauna ceva pentru care să fim recunoscători. Sometimes very simple essentials, Uneori este foarte simplu, sunt esențiale, like food and water. precum mâncarea și apa. When you sit down for a meal with friends, Când te așezi la masă cu prieteni, think about how many people it took to get that food to you. gândiți-vă câți oameni au fost necesari pentru ca acea mâncare să ajungă la voi. Think about the plant that was grown and nurtured and harvested and processed for your nourishment.
Gândiți-vă la planta care a fost crescută, recoltată, procesată, prelucrată pentru hrănirea voastră. Think about the truck drivers who delivered the food to the store for you. Gândiți-vă la șoferii de camion care au livrat mâncarea la magazinul de unde ați luat-o. Think about the people that sold the food to you and packaged it. Gândiți-vă la oamenii care v-au vândut mâncarea și au împachetat-o. And realize that your survival requires the love of thousands of people. Și realizați că supraviețuirea voastră depinde de iubirea a mii de oameni. And in this way, you will never feel lonely again. Nu vă veți mai simți singuri niciodată. This is the magic of connection. Aceasta este magia conectării. Connection to yourself, Conectarea cu sinele, to your community, cu comunitatea, to nature, cu natura, to the world around you, cu lumea din jurul vostru. and also to the cosmic and spiritual forces that are at work every moment. Dar și cu forțele cosmice și spirituale care se regăsesc în jurul vostru în fiecare moment. So today, as you gather, I ask you to consider this. Și astăzi, acum când v-ați adunat, vă rog să priviți, să analizați următoarele. We are not alone. Nu suntem singuri. We survive because of the love and support of everything around us. Supraviețuim datorită iubirii și sprijinului a toate cele din jurul nostru. And we know that by being open to change when it has to happen, Și să știm că, fiind deschiși schimbării când se întâmplă, and not being so attached to our very personal circumstances, și să nu fim prea atașați de circumstanțele personale, we can be set free to see the magical world around us. atunci putem fi eliberați pentru a vedea și înțelege lumea magică din jurul nostru. We can feel the Reiki moving through everything. Putem simți Reiki cum circulă prin tot. We can feel blessed to be where we are in our lives at this moment. Ne putem simți binecuvântați despre unde ne regăsim în viețile noastre în acest moment. Even if it's very difficult. Chiar dacă e foarte greu. This small drama is being played out in every moment somewhere. Această mică dramă And the difficulty rulează în fiecare clipă în diverse locuri. Yes. So we learn to transcend our own circumstances. Deci învățăm să transcendem propriile noastre circumstanțe And feel the joy of participating in life on a grand scale. și să simțim bucuria de a participa la viață la scară mare. Some of you have heard my talk on the 5 precepts. Unii dintre voi mi-au auzit discursul, expunerea despre cele 5 principii And how we progress from the very personal level of just for today, don't worry, și cum progresăm, cum evoluăm de la un nivel personal, doar astăzi nu mă îngrijorez, to the opening of universal consciousness, până la deschiderea conștiinței universale,
as expressed in the precept, show gratitude to every living thing. Exprimată prin al cincilea precept, al cincilea principiu, să arătăm amabilitatea, recunoaștere oricărui lucru viu. Sorry. When you show gratitude to every living thing, there is no room for sadness. Când arătați gratitudine oricărui lucru viu, nu poate exista tristețe. There is no feeling of loss. Nu poate exista sentimentul pierderii. There is no loneliness. Nu există singurătate. And we become larger than ourselves. Astfel, noi devenim mai mari decât noi înșine. Our energy begins to shine, Energia noastră începe să strălucească and we see positive energy all around us. și simțim energie pozitivă peste tot în jurul nostru. Even in small gestures, Chiar și în micile gesturi we feel kindness. simțim amabilitatea, bunătatea, We feel supported. ne simțim sprijiniți, We feel loved. ne simțim iubiți, We feel healthy. ne simțim sănătoși And we live in a state of grace. și trăim într-o stare de grație. It's very hard or impossible to be angry and grateful at the same time. Este foarte dificil, dacă nu cumva imposibil, să simți și să fii și recunoscător și să fii și mânios în același timp. So I recommend cultivating a state of gratitude and connection. Deci vă recomand să cultivați starea de gratitudine și conectare And see where that leads you in your life. și să vedeți unde vă duce aceasta în viață. I thank our lineage of Dr. Usui, Mulțumesc liniei noastre, începând cu Dr. Usui, Dr. Hayashi, Hayashi, Hawayo Takata, Hawayo Takata, Phyllis Furumoto, Phyllis Furumoto, and my own personal colleagues who are no longer with us, particularly Wanya Tuan. și colegilor mei proprii care nu mai sunt printre noi, în special, n-am înțeles numele doamnei, For being available to me pentru că s-au făcut disponibil mie and allowing me to grow as a Reiki practitioner. și mi-au permis să cresc, să mă dezvolt ca și practicant Reiki. It's a joy to be with you all today, and I thank you, each one of you, for Este o bucurie, sorry, este o bucurie să fiu aici cu voi astăzi și vă mulțumesc pentru asta. for embracing Reiki in your life Pentru că ați îmbrățișat Reiki în viața voastră and committing to your own growth. și v-ați angajat propriei voastre creșteri și dezvoltări. I thank each of you. Vă mulțumesc fiecăruia. You are my teachers too. Și voi sunteți profesorii mei. And it's lovely to see you all today. Și e plăcut să vă văd pe toți astăzi. Yes, my heart is with you. Inima mea